Am un mesaj pentru întreaga omenire, niște vorbe reale, din suflet plecate, doare tare, că lumea a uitat, că cineva pentru noi cu sângele său păcatul a spălat, zi și noapte ar trebui onorat, în rugăciuni să fii mai bun, meditând la cei sfânti, citiți schituri și a predica oriunde pe drum și spun. Alergați să vă umflați și chefuiți cu toții, cea mai mare sărbătoare a creștinității, ce a adus omenirii speranța mântuirii, Iisus Hristos, cel luminos, cel ce a dus pură lumină, cel ce a fost vândut la cina cea de taină, cel ce umbla desculți, oriunde avea culcuși, nu haină de firmă și stând în vilă, cel ce era supus și umil, nu cu harfe de lux și cu venin, cel ce era flămând și postea blând, nu se îmbuiba la com umflând, cel ce se împotrivea tentației ferm, cel ce privea spre cer din îngeron coborând pe sol, a simțit a pământeanului amărăciune, a trecut testul și tu poți creștine și vei cunoaște dulceața vieții veșnice, divina lege respectă cu strictețe de când ești din pântece, e exemplu celui ce a fost sigur împotriva tuturor, cel bajocorea că regele iudeilor, cel a coronat cu spini, cu toate că a făcut minuni, a dat puternice învățături utile și acum 2000 de ani cineva a fost judecat și răstignit, după 3 zile mormânt nu mai găseai nimic, a rostogolit imensa piatră, mira soldații de pază, biruința asupra morții, asupra răutății, cea mai puternică întâmplare ce a zguduit atâta suflete umane, atâta secole de la moarte pe cruce în vie înălțare, cea mai profundă sărbătoare, ce lumea nu comemorează la adevăratei valoare, o transformă în comerț, îi pune preț, desfrânare, buibare, înțeleasă cu o distracție oarecare, motiv de împătare, Doamne, iartă că nu știu ce fac, nu-ți dă onoare cu adevărat, ești pe un loc secundar, sacrificarea în zadar, viața este un dar primit de la cel cu care respectă-l man.